Bine ați venit, dragilor din Zodia Taur, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să fim din nou împreună, dar de data aceasta vom fi împreună la o lectură atemporală. Nu am mai făcut de ceva vreme, așa că mă simt inspirată și chiar cu siguranță mulți dintre voi așteaptă cu nerăbdare aceste lecturi atemporale. Ce înseamnă asta? Este o lectură pe care voi o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră, pentru că posibil să aveți ceva informații de spus. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Taur, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu precizarea, desigur, că este totuși o lectură general colectivă. Și dat fiind faptul că voi lăsa cărțile să vorbească, să aleagă domeniul din care ne va spune povestea, chiar dacă nu vă regăsiți, nu e niciun fel de problemă, lăsați aceste informații să zboare în univers, să ajungă la acele persoane pentru care sunt destinate. Așa că țineți cont de acest lucru, luați decât ceea ce rezonează cu voi, restul lăsați-le, să lăsați informațiile, mesajele să zboare în univers, să ajungă unde trebuie să ajungă. Pe de altă parte, nu pot începe lectura sau nu înainte de a vă mulțumi din suflet tuturor celor care sunteți alături de mine, care mă susțineți, mă sprijiniți prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gândurilor voastre bune și gesturilor voastre de sprijin și de suport, gesturi de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez încă o dată bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. În afară de faptul că este gratuit, în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Așa că, dragilor dragi, haideți să încercăm să descifrăm cam despre ce este vorba. Avem misterul unei mări adânci, profunde. Se pare că unii dintre voi sunteți ori vă aflați în locuri în care n-ați mai fost, în situații cu care nu v-ați mai confruntat și să știți că veți fi surprinși. Veți fi surprinși pentru că de multe ori știți, precum acei scafandri care coboară în adâncurile oceanelor, ale mărilor și poate caută ceva și de fapt descoperă cu totul și cu totul altceva, poate mai mare decât s-ar fi gândit. Cam așa sunteți și voi în acest moment, când urmăriți probabil această lectură, în care vă avântați într-o anumită situație și de fapt descoperiți cu totul și cu totul lucruri mult mai interesante, cel puțin interesante, la care nu v-ați fi așteptat. Sunt informații, sunt situații, sunt locuri, sunt energii, oameni care probabil o să vă surprindă, dar nu oricum, ci foarte profund. Și acum hai să dezbatem această energie și să vedem dacă cărțile de tarot vor să ne arate cam pe ce domeniu ar fi. Și să le punem întrebarea: ce vine pentru dragii mei din Taur în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură? Ce este important de știut pentru dragii mei din Taur în următoarea perioadă? Să vedem, să descoperim acest mister al unei mări profunde. Interesant. Interesant. Dragilor dragi, 2, 4, 5, 6 și voi pune elementul surpriză undeva aici. Dragii mei dragi, faptul că avem deja 3 arcane majore, asta îmi spune că
se întâmplă lucruri foarte importante în general, aș spune, chiar și pe partea asta profesională, chiar și pe partea sentimentală, și niște transformări foarte puternice. Tema în general dominantă este un 7 de spade, strategii, viclenii, aș spune chiar, și retenii. Știți cum e? 7 de spade am observat așa, că ce să fac, aș fi ipocrită să nu recunosc lucrul ăsta. Mai mă uit în timpul liber, așa, și pe alte canale care se ocupă cu același lucru ca și mine și, în general, 7 de spade e perceput de fiecare dată foarte negativ. Dar să știți că nu e întotdeauna negativ. În cazul de față, vedem acum, le vom clarifica, ne poate vorbi foarte bine și de șiretenie, istețime chiar, strategie, plan bine gândit. Dar haideți să le clarificăm, da? Clarificăm, te rog, pentru dragii mei din Taur, 7 de spade. E ce vă spuneam? Clarificăm asul de cupe, te rog. Clarificăm arcanul major, moartea. Clarificăm carul. Clarificăm spânzuratul. Se întrevede o lectură interesantă. Clarificăm 2 de monede. Și clarificăm elementul surpriză. Nici n-a vrut să ni-l arate. Bun, dragii mei. Am zis așa, tema dominantă ne vorbește foarte mult de o strategie, de un plan foarte bine gândit, foarte bine pus la punct, ca voi să reușiți ceva. Ceva important pentru voi, avem soarele, nu știu dacă zodia leu are vreo conotație pentru voi, poate aveți un ascendent în leu. Cert este că este o situație în care poate sunteți puși în situația de a face niște alegeri riscante, să vă cufundați un pic într-un teritoriu un pic necunoscut. Dar nu o faceți oricum. O faceți discret, o faceți tactic și o faceți strategic. Chiar dacă știți că este o atitudine un pic riscantă, cumva aș spune că folosirea inteligenței, a discernământului pentru a evita cel puțin problemele mari, vă poate ajuta să duceți la bun sfârșit acest plan pe care voi îl aveți. Pe de altă parte, ce intervine sau care este cauza, ce poate influența? Aici, dragilor, mie îmi arată foarte mult pe partea sentimentală, pe partea de relație, dar pentru că apar foarte multe arcane majore, aș mai pune un domeniu, poate să fie vorba și de o relație, de o colaborare posibil profesională. Dar în primă fază, cărțile îmi vorbesc despre o relație, că e socială sau sentimentală. De ce voi trebuie să fiți atât de buni strategi și de ce trebuie să vă faceți un plan foarte bun? Pentru că acest as de cupe există, voi ați început să simțiți ceva nou. Ați început să intuiți anumite lucruri. În felul acesta, de ce? Pentru că ați traversat o perioadă cu 8 de spade. Ați traversat o perioadă în care ați fost limitați, în care ați avut ca un soi de captivitate mentală, în care ați avut o frică sau ați trăit într-o anumită iluzie,
în care lipsa perspectivei în fața unei situații v-a ținut blocați sau v-a impus anumite restricții, anumite limitări, chiar dacă aceste limitări erau în mare parte mentală, totuși voi nu reușați să vedeți clar o anumită situație, o anumită relație, în așa fel încât să ieșiți din acest blocaj. Cu acest as de cupe se pare că lucrurile se schimbă. Intervine această intuiție sau intervine această nouă colaborare care merge parcă gând la gând cu voi, care schimbă maniera în care acționați, maniera în care actuați voi vis-a-vis de această situație. În schimb, haideți să vă spun de fapt ce se formează și este foarte important pentru voi. Cu acest rege de bâte, zodii încă o dată de foc, berbec, leu, cum bine am văzut aici, sau săgetător. Alături de arcanul major, moartea, care reprezintă zodia Scorpion. Se pare că la voi, dragilor, va veni lucrurile într-un fel sau altul, se vor forma, ca să spunem așa, vor evolua prin acțiunea, o intervenție rapidă, ceva care cumva se accelerează printr-un gest concret al unui personaj. Al unui personaj care are o anumită autoritate, are o anumită inițiativă, are foarte mult curaj și se bazează pe, ca să zic așa, are ceva palpabil. Adică nu spune doar că acționează și rămâne la faza de dialog și cam atât. Nu, chiar va acționa în mod direct și va aduce în viața voastră vis-a-vis de această situație care e de interesul vostru, va aduce o transformare radicală cu moartea. Aș spune chiar că ceva va trece printr-o transformare majoră, o schimbare importantă în modul în care nu doar voi, ci și o altă persoană vă raportați unul la celălalt. Se începe ceva nou. Se începe un nou capitol. O etapă asta de blocaj începe să se termine. Apare această schimbare profundă, apare acest nou început. Asta va evolua în următoarea perioadă. Mergem mai departe. Există ceva în voi care, cumva, voi parcă nu... Voi sunteți, aveți o oarece hotărâre, să spunem așa. Nu știu dacă zodia Rac vă spune ceva. Poate face parte din harta voastră personală, astrală, dar ce văd eu aici se repetă încă o dată. De 2 ori se repetă arcanul major Carul, avem un 4 de bâte și un 6 de spade, dragii mei, dragi. Posibil ca unii dintre voi chiar să aveți, mai ales cei care aveți cu siguranță un ascendent în Rac, cu atât mai mult. Dar per general, pentru toți cei care se regăsesc, voi vă blocați singurei. Îmi apare de 2 ori acest arcan major Carul, care îmi vorbește de determinare, de voință, de acțiune. Eu aș spune că vouă vă este oarecum teamă. Aveți ceva în interiorul vostru care te îndeamnă, Doamne, preia inițiativa, rezolvă aceste probleme pentru că ai cu ce, poți să o faci, planifică, nu știu, fă ceva împreună cu celălalt. Dar fiindcă am văzut că în mare parte ar fi vorba de o colaborare, de o relație. Acum ea poate să fie socială, profesională sau de dragoste, sentimentală. Voi vă înfrânați efectiv inițiativa într-un mod barbar, aș spune chiar. Voi nu exprimați, voi nu vă scoateți în valoare, voi rezistați poate, și aici poate să fie unui nou drum, unei călătorii care pe voi posibil
chiar să vă ajute foarte mult, pentru că avem un 4 de bâte care mi arată stabilitate, avem un 6 de spade care ne spune, domne, o călătorie care ție poate să schimbe situația complet. Există și nu pentru că nu aveți, nu, scoateți la suprafață, se vede clar că sunteți e ca și cum ați fi pe un teritoriu necunoscut. Logic, tot ceea ce este necunoscut în general, umanitatea de-a lungul istoriei, toate lucrurile care n-a știut despre ele sau pe care nu le-a putut înțelege, de multe ori chiar le-a pedepsit crunt, da? Dar în situația voastră, ce pot eu să vă spun este că pentru a găsi soluții, pentru a rezolva orice aspect al vieții, trebuie să aveți și un pic de inițiativă. Să aveți un pic de inițiativă și să vă planificați, iar în afară de aceste lucruri, trebuie să fiți hotărâți și implicați. Da? Pe de altă parte, avem pentru a face toate aceste lucruri, pentru a ieși din acest blocaj, să spunem așa, este nevoie de o anumită clarificare, este nevoie de o anumită lămurire. Este nevoie să priviți situația dintr-o perspectivă total diferită. De ce? Pentru că avem un 7 de bâte. 7 de bâte, să știți că îmi vorbește foarte mult de situația în care parcă sunt persoane, sunt energii pe lângă voi. Acum nu știu, că e din invidie, că e din gelozie, Dumnezeu știe de ce, dar sunt persoane care tot parcă știi, cum e ca pasărea care te ciugoale așa, care bagă bățul prin gard de fiecare dată să vă provoace. Lucrul ăsta pe voi vă blochează. Dacă veți începe să priviți situația asta dintr-o altă perspectivă și vă dați seama, mai ales 7 de bâte, dragilor, voi nu sunteți atât de vulnerabili pe cât credeți că sunteți. Voi sunteți pe o poziție de putere. Iar toate aceste lucruri nici măcar n-ar trebui să vă lăsați voi afectați de ele. Să ieșiți din acest blocaj, pentru că spânzuratul, de fapt, este abate pasul pe loc. Cum o puteți face? Cum o puteți lămuri, ca să spunem așa, descifra ce trebuie înțeles, că este decât un blocaj provocat de exterior și odată ce voi priviți lucrurile dintr-o perspectivă nouă, într-o nouă lumină și vă distanțați un pic de ce vă interesează pe voi, în așa fel încât să o priviți un pic mai la distanță. Imaginați-vă de câte ori nu ne-am dus, poate mulți dintre noi, dau un exemplu penibil și obișnuit și cu care cu siguranță mulți dintre voi o să fiți de acord, să ne ducem la un magazin, sunt foarte multe puse pe raft și dacă ne apropiem, parcă putem trece pe lângă produsul care ne interesează. Dar dacă ne distanțăm un pic și privim așa pe ansamblu, imediat îl găsim. E cam așa. Cam așa trebuie să se facă. Cam în ce direcție merge situația voastră? Situația voastră cu 2 de monede merge avem 2 de monede, 2 de bâte, o regină de bâte, iar zodii de foc. Dragii mei, situația merge către, cum să spunem, voi veți încerca o perioadă cel puțin de dragul familiei, de dragul celor dragi vouă, cei care cercul vostru intim, veți încerca să împăcați și capra și varza în același timp. O perioadă. De ce spun o perioadă? Pentru că o energie de foc, berbec, leu, săgetător, posibil să vă cam scoată din zona voastră de confort. Cineva foarte activ, cineva, ca să zic așa, poate prea autoritar, prea posesiv,
încă vă va fi un pic cam greu să țineți pasul cu această energie atât de puternică, mai ales că voi sunteți și un semn fix. Într-adevăr, la voi, cel puțin, schimbările astea bruște vă cam obosesc. Este recunoscută comoditatea până la urmă a Taurului și a faptului că nu le plac schimbările bruște, nu. Și dat fiind că avem aici la elementul surpriză un 8 de monede alături de un 6 de cupe, să știți că această situație poate cunoaște schimbări printr-un plan foarte concret, foarte bine stabilit. Aș spune că ori printr-o situație, nu știu de ce, legată de bani, care apar sau dispar neașteptat, sau o mutare posibil. Ceva se modifică, ca și structură în viața reală, sau ceva se materializează la propriu, se schimbă în mod vizibil. Și știți cine o aduce? Ori o situație din trecutul, o personaj din trecutul îndepărtat, care e posibil să schimbe această energie. Nu știm deocamdată, în afară de zodiile pe care deja vi le-am spus, nu mi-apar alte zodii, dar ce pot să vă spun că toată această situație și pentru următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, o poate aduce, cum am mai spus, o acțiune concretă. Ceva care se schimbă în mod vizibil, ceva pe care voi nu o să-l anticipați, nici măcar nu vă gândiți, dar care vine din trecutul îndepărtat, adus de o persoană din trecutul îndepărtat. Că este o veche relație amoroasă, că este un vechi amică, că este, nu știu, un cunoscut, un familiar pe care poate nu l-ați mai văzut de nu știu câți ani, dar va schimba foarte mult energia situației. Aș mai spune vis-a-vis de acest tur de monede că e vorba de cineva cu care voi cred că ați construit împreună ceva. O casă, nu știu, poate chiar și o familie, nu știu, sau o afacere posibil. Cineva care ați avut, cum să spun eu, a existat o anumită atenție foarte amănunțită unul față de celălalt, sau cel puțin această persoană față de voi. Acum voi adaptați. Haideți să vedem și ce frază inspirațională, botanică am pentru voi, dragilor Taur. Să vedem ce avem noi aici. Și avem năsturașul. Năsturașul care ne vorbește victorie și cucerire și spune așa: Lao Tzu a spus această frază inspirațională și spune în felul următor, că cel care îi controlează pe alții poate fi puternic, dar cel care se stăpânește pe sine este și mai puternic. E cu dus și întors și acest mesaj inspirațional e cu tâlc de cei care controlează pe ceilalți, posibil să se simtă puternici, dar de fapt cine deține cea mai mare putere e cel care se poate controla pe sine însăși. E ca și cum mai spune, te afli într-o situație, dau un exemplu, te afli într-o situație conflictuală, să spunem, și faptul că reușești să reziști unor provocări este de fapt această putere de sine, de abținere, să spunem așa, chiar te poate feri de foarte multe necazuri, de consecințe dramatice.
Este cu tâlc, este pentru voi și eu sper din suflet să vă și folosească. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Aceasta a fost tema pe care cărțile de tarot au vrut să ne o povestească. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare la lecturile noastre săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.